Cele mai bune alimente cu efecte anti-îmbătrânire. Pe măsură ce înaintăm în vârstă, începem să observăm semnele îmbătrânirii pe față. Iată tot 10 alimente pe care ar trebui să le incluzi în dieta ta atunci când ajungi sau treci de vârsta de 25 de ani. Uleiul de măsline controlează riscul afecțiunilor cardiace și reînnoirea țesutului. Iaurtul conține o cantitate bogată de calciu, necesar în prevenirea osteoporozei. Proteinele și grăsimile din pește conțin cantități bogate de omega-3. Cacaoa este bogată în antioxidanți, care te pot ajuta să scapi de semnele îmbătrânirii. Nucile dețin cantități generoase de grăsimi și fibre nesaturate. Vinul conține cantitatea maximă de resveratrol, cunoscut pentru încetinirea procesului de îmbătrânire. Ceaiul verde conține cei mai buni flavonoizi și antioxidanți. Afimele și strugurii sunt de asemenea surse bogate de antioxidanți. Acestea diminuează inflamațiile și efectele oxidative. Dacă nu aveți o dietă vegetariană, puteți opta pentru piept de pui sau curcan ca variante de meniu. Ouăle sunt de asemenea foarte importante în dieta dumneavoastră de zi cu zi. Proteinele din lapte ar trebui incluse cu strictețe. Pâinea neagră este deosebit de bogată în fibre, iar condimentele din bucătărie vă pot ține departe de riduri și linii fine. Recomand cremă Nesolift strălucire anti-îmbătrânire de la Lierac, cremă contrastres anti-îmbătrânire de la La Prairie și ser concentrat redensifiant anti-îmbătrânire de la Nux. Descoperiți o mare varietate de produse de îngrijire la cel mai bun preț pe Strawberry.net, compania cosmeticelor proaspete.